Astăzi urma să se discute recursul avocatului meu Ion Dron pentru a fi ridicat sechestrul despre averea mea, sechestru care a fost pus de către judecătoria sectorului Râșcani. Din motive absolut neprevăzute pentru mine și pentru avocatul meu, am fost nevoit să amânăm această ședință la cererea avocatului meu, care a cerut să fie amânată adică cel puțin până vineri, dumnealui nu poate din motive personale. Și acum a fost numită judecata pentru data de 28 marți. Ceea ce vreau însă să spun este că eu la ora actuală particip într-un șir de dosare. Chiar și astăzi am întârziat aici, tot din cauze legate de dosarele intentate de către Plahotniuc, care în opinia mea se grăbesc toate aceste cauze. Dacă încercați să urmăriți alte dosare civile, o să vedeți că merg câte 2-3 ani de zile, însă aici toți judecătorii, din câte văd, insistă foarte rapid să desfășoare acest dosar. Nu mă refer și la Curtea de Apel, care urmează să discute ridicarea sechestrului de pe averea mea. Păi eu nu înțeleg cum sunt grăbite de către domnul Plahotniuc, dacă astăzi dumnealui a venit, de exemplu, domnul Mocanu, cu o solicitare de amânare a examinării recursului și, în principiu, noi am susținut acest... Nu s-a referit la aceasta. Dar în rest, după câte cunosc eu, domnul Mocanu cu Plahotniuc nu mai are niciun proces. Înțelegeți, acum dumnealui are un atu. De fiecare dată când are anumite probleme, va spune că domnul Plahotniuc este de vină. Iată, ieri a plouat, așa-i? Cine e vinovat, conform lui Sergiu Mocanu? Plahotniuc. Astăzi e soare. Grație cui? Iarăși domnului Plahotniuc, așa reiese. După mine se întrevede o altceva, adică se întrevede actualmente scopul real al lui Sergiu Mocanu în ceea ce privește campania care dumnealui a inițiat-o. Nu era vorba de așa zisa lupta cu mafie, ci era o simplă lansare în politică și o lansare în forță. Atâta e tot.